super veselie aici pe strandul Tineretului din Piatra Neamț și a sosit momentul în care o să auzim o declarație de dragoste de la un domn pentru doamna lui, iar premiul este unul foarte tare și anume o cină romantică la restaurant Phoenix aici în Piatra Neamț. Vreau să facem cunoștință cu domnul. Bună ziua, cum vă numiți? Alex din Brașov. Alex din Brașov. Alex din Brașov, wow! Deci ai venit din Brașov aici pe strandul Tineretului să te distrezi? Da. Ai ceva rude aici în Piatra Neamț? Da. Prietena mea are. Am înțeles. Ok. Cu ce te ocupi? Medicină. Am înțeles. Ok, domnul doctor. Da? Ce specializare? Chirurgie. Chirurgie. Domnul doctor chirurg. Deci nu trebuie să mă pun rău cu dumneavoastră că o să mă operați în direct. Și dumneavoastră cum vă numiți? Oana mă numesc. Oana, soția lui, da? Prietenă. Prietena. Ok. Ce specializare? Că mi-a spus că sunteți tot medic. Obstetrică, ginecologie. Ok, foarte frumos. Bun, acum o să auzim o declarație de dragoste de la tine pentru ea, da? Iar ea o să ne dea verdictul, da? Dacă merită o cină romantică sau nu. Ia să vedem, ascultăm. Te iubesc pe cum chirurgul își iubește bisturiul, ca pe nou născutul ce respiră pentru prima oară și am nevoie de tine ca ultimii mei 3 neuroni. Wow! Asta, da, declarație de dragoste, foarte frumoasă declarație de dragoste, așa, ca de la doctor la doctor. Bravo! Mai rămâneți în Piatra Neamț, da? Ok? Ca să vă puteți bucura de cină romantică la restaurant Phoenix aici în Piatra Neamț. Ați auzit? Declarația de dragoste a fost una foarte faină, una deosebită, ca de la medic la medic. Apropo, vă știți că familiile de medici sunt trainice, nu-i așa? Da. În cazul ăsta vă urăm să ajungeți împreună, nu la nunta de aur, ci la aia de platină, da? Știți, nunta de platină se sărbătorește la 75 de ani de căsnicie. Dragilor, foarte tare, Summer of the Show continuă aici pe strandul Tineretului din Piatra Neamț cu Fulvio in the